ni le descoperă și în seara aceasta adevăruri minunate din domeniul sănătății și e bine ca să luăm seama la ele pentru ca să ne bucurăm de sănătate cât mai bună, la minte, la corp, la suflet, să putem să ajutăm și tinerii noștri să facă laboratoare, să învețe, să ajungă și misionari, și ingineri, și profesori, și medici. Și mai presus de toate, cu toții să ajungem copiii lui Dumnezeu, moștenitorii ai Împărăției Veșnice. Ați auzit ce ne-a spus domnul doctor? Nu uitați că viața noastră e scumpă, prețioasă, dar este ca un abur care se arată puțin pe el, spune Scriptura, și apoi pierde. Dragii mei, într-adevăr, viața e ca un vis. Un vis frumos, un vis urât, dar trece repede și noi zburăm. Un singur lucru trebuiește, spunea Domnul Hristos. Marto, Marto, pentru multe lucruri te îngrijorezi și te frămânți tu. Dar atenție! Un singur lucru este vital. Este strict vital. Și anume, care este acela, dragii mei? Care este singurul lucru cel mai important? Cea bună, mântuirea, împăcarea cu Dumnezeu, ascultarea de Dumnezeu, cunoașterea lui Dumnezeu, trăirea cu Dumnezeu, de acum până la venirea sa și de atunci încolo pentru veșnicie. Dragii mei, din Sfânta Carte am studiat până acum multe lucruri frumoase din Scriptură care se regăsesc în crezul creștin. Crezul instituit, făcut, întocmit de niște oameni de bună credință în secolul IV. 325 prima formă, 381 am studiat noi, chiar la prima întâlnire, forma finală care s-a păstrat până astăzi. Și am văzut acolo minunate, existența lui Dumnezeu, Tatăl, Creatorul, Iisus, Fiul lui Dumnezeu, întruparea Lui, viața Lui, răstignirea, moartea, învierea, înălțarea. Și aseară am învățat despre ce am învățat aseară? Venirea, revenirea Domnului nostru Iisus Hristos. Evenimentul glorios, super glorios, supra-măreț, cel mai măreț, care va încununa istoria lumii noastre și va aduce un nou început spre eternitate pentru copiii săi. Dar și un sfârșit total, veșnic, al acelora care în cursul existenței lor pământești n-au vrut să se împace cu Dumnezeu. N-au vrut să asculte de Dumnezeu. L-au respins pe Dumnezeu și cuvântul Său și astfel au respins viața. În seara aceasta, studiul care îl avem înainte este despre Duhul Sfânt. Crezul spune mai departe. După ce m-am amintit lucrurile de până acum, am ajuns la declarația din crezul creștin că cred într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care de la Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a trăit prin proroci. Declarație care se bazează pe multe declarații ale Bibliei, texte biblice, care afirmă astfel că Trinitatea, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt sunt o realitate eternă în afara spațiului și în afara timpului. Să vedem ce ne spune prelegerea noastră, seminarul nostru despre Duhul Sfânt. Creatorul. Chiar de la început, pământul a interfacere. Era pustiu și gol. Peste fața dângului de ape era Duhul lui Dumnezeu
care putea pe deasupra apelor. A început lucrarea El, Duhul de aranjare a Pământului. Și copilașii sunt atenți. Și toți, pentru că prezentăm aici lucruri frumoase. Deci, suntem atenți, da. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Învățătorul. Cel care a inspirat Scriptura. Cel care împreună cu Tatăl și cu Fiul alcătuiesc Trinitatea divină. Dumnezeirea. Veșnicia. Izvorul vieții, al puterii, al mântuirii. Dar Duhul lui Dumnezeu ne-a făcut suflarea celui atotputernic ne dă viață. Credem într-un Duh Sfânt, Domnul de viață Făcător, care de la Tatăl procede. Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este vrednic de închinare și slăvire. El care a grăit prin proroci și prin proroci a scris Sfânta Scriptură. Duhul Sfânt, Dumnezeu. Dumnezeu, Duhul Sfânt. Când va veni Mântuitorul, a spus Domnul Hristos, care îl voi trimite de la Tatăl, adică Duhul adevărului, de la Tatăl, El va mărturisi despre mine, a spus Domnul Hristos. Am ieșit de la Tatăl și am venit în lume, acum las lumea și mă duc la Tatăl. Avem de-a face cu o erezie grozavă începând din secolul IV și care și astăzi se pare că continuă și se va manifesta tot mai puternic. Anume, negarea existenței Duhului Sfânt. Se neagă personalitatea Lui, divinitatea Lui. Duhul Sfânt egal cu Tatăl și cu Fiul. Cei trei sunt una. Eu și Tatăl, spunea Domnul Iisus. Avem aici o reprezentare simplă, sper că să nu fie și simplistă, a Sfintei Treimi. Tatăl este Dumnezeu, Fiul este Dumnezeu, Duhul Sfânt este Dumnezeu. Tatăl nu este Fiul, Fiul nu este Duhul Sfânt, Duhul Sfânt nu este Tatăl, Tatăl nu este Duhul Sfânt. Sunt trei persoane distincte, ele alcătuiesc, sunt una, spune Scriptura, un singur Dumnezeu, o singură divinitate, pentru că ei trei există o unitate perfectă, absolută, desăvârșită, în voință, în gândire și în acțiune. Personalitatea Duhului Sfânt este afirmată puternic de către Scriptură. Aici vorbește despre Duhul Sfânt care iubește. Duhul Sfânt se întristează. E persoană. Se poate păcătui împotriva sa și Biblia vorbește despre niște oameni care au păcătuit împotriva Duhului Sfânt, au mințit, Anania și Safira, știm, și au fost loviți puternic de mânia divină. Chiar și mai interesant, spunea Mântuitorul, oricine va vorbi împotriva Fiului, va fi iertat. Oricine va vorbi împotriva Duhului Sfânt, nu va fi iertat nici în veacul acesta, nici în cel viitor. Adică a vorbi împotriva Duhului Sfânt, a respinge chemarea Lui, a ne împotrivi lucrării Lui, adică a nega existența Lui. Știți că, de exemplu, veniți la mine acasă doi prieteni. Doi prieteni dumneavoastră, cu mine prieteni. Și la un moment dat avem o dezbatere și în cursul dezbaterii ce ziceți dumneavoastră dacă eu aș zice ce doi prieteni ai mei, Ionescu și Popescu. Și Georgescu. 3. Și eu la un moment dat, într-un moment de nesăbuință, zic: domnilor, pentru mine Georgescu nu există. Vorba lui, ideea lui, pentru mine nu există. El poate fi aici, dar pentru mine nu-mi pasă. Pentru mine nu există. Eu nu țin cont de el. Ce ziceți? Ar fi frumos?
urât de tot. Ce ar face domnul Georgescu? Că zice, bine, dacă e așa, eu mă retrag. Eu plec. Și a plecat. O astfel de negare. A nega existența Duhului Sfânt al Dumnezeu, auziți, e de neiertat. Pentru că, vorbind împotriva Duhului, negând Duhul Sfânt, respingând apelurile Lui, noi ne lipsim de mijlocul divin care lucrează în inima noastră, trimis de Tatăl și de Fiul, ca să ne convertească, ca să ne lumineze, ca să ne ajute. Tatăl pe tronul Său, Domnul Iisus a vorbit, stă la dreapta lui Dumnezeu, iar Duhul Sfânt este trimisul lui Dumnezeu pe pământ, ca să mijlocească la inima oricărui om spre convertire, spre pocăință, spre transformare, spre schimbare. Și dacă eu refuz, neg această persoană, ce ziceți dumneavoastră? Mai poate lucra el asupra mea? Mai ales că Dumnezeu acordă de plină libertate omului și respectă alegerea lui. Păcatul de neiertat, dar respingerea Duhului Sfânt. Crede într-unul Duhul Sfânt, care a grăit prin proroci. Duhul Sfânt este Cel prin care Dumnezeu, Tatăl și Fiul a lucrat